Cel mai frică mi-e să nu cedeze puntele asta la platformă. Și nu sunt decât fix 4 metri. Bună ziua, bună ziua. Ia uite, 442. Să mai fie vreo 150 maxim. Când se termină aia, o ia pe asta la altă. Aproape 900 de baloți. Ia uite ce fain se vede aici pe planta asta cât a costit o vale. Tractorez cu abia dacă se mai vede de acolo, roata din față nici nu se mai vede, fii atent cât e. Greb la tip soare, ia uite, cea mai bună e asta. Pă naiba cea mai bună. Hai că sunt câțiva baloți, nu? Ia uite ce e aici. Am început și ne-am călcat după cum vedeți. Eu trebuie să-i așez, din cauza asta nu mă pot să primez foarte mult. Dar oricum o să vă arăt la final cum arată remorcile încărcate. Avem și un om să ne ajute. Revin cu ele încărcate, că v-am spus, nu mai pot să stau să filmez tot timpul cu camera. Măi, fraților, acum chiar puteți să-mi spuneți că nu sunt sănătos la cap. Ia uitați și voi cât am pus pe el. Uitați-vă și voi cum le-am făcut. Și bineînțeles, ia uite. Ia uite ce am băgat și pe aici. Și ăștia doi, toate astea, ca să-i luăm pe toți odată. Ia uitați-vă și voi, n-am pus niciodată atât pe platforma aia. Ia uite roțile cum s-au făcut. Bă, ești nebun, deci dacă eu ajung cu ăștia acasă, sunt cel mai tare. Hai, Doamne, ajută! Hai să pornim, îi dăm ușor cu 3. Mamă, cât sunt de grei! Nici nu vă imaginați cât de grei să simt. Stai așa, că aici îi dau 2, că e șansa asta. Băi, deci n-am pus niciodată atât pe ea. Cel mai frică mi-e să nu cedeze puntele astea la platformă. Cred că așa mă duc până acasă cu a doua. Ca să ajung cu ei întregi. Am norocul că sunt destul de aproape de casă. Casa noastră e undeva pe acolo. Că dacă eram departe, de exemplu, la sparcetă, nu puneam atât. N-aveam curaj să pun în halul ăsta. Doamne ajută să ajung bine. Aici, pe leacă, zona asta. De teren înclinat. Nu mă duc cum să lase. Că e relativ drept. E bine, am luat-o mai pe vale, mai încoa. Cel mai rău e cum face balanța așa când se lasă. Băi, deci nu sunt sănătos cât am putut să le încarc acum o dată. Aici mai avem iarăși un obstacol până trecem în partea elaltă, că sunt niște dâmburi rău pe aici. Hai de capul meu că se lasă. A trecut și aia. Hai să vedem cum pe aici. Op, să nu ne înclinăm. Le ținem cât mai pe drept, asta încerc să fac, să le țin cât mai pe drept. Monte cum se simte, cum îl împinge. Ia uitați-vă și voi, dacă mai puneam un rând, nu mai încăpea sus. Și nu sunt decât fix 4 metri de la pământ până sus acolo. Ia uite-o cât e, am rupt și crengile din pomi acolo, când am băgat. Pe asta am lăsat-o aici în grădină, după ce o descarc pe aia, o scot acolo și o bag și pe asta. Nu o să mai filmez acolo la descărcat, pentru că vă dați seama, trebuie să descarc și eu și nu prea pot să stau cu camera să filmez. Când e de filmat și e timp, ați văzut că filmez de fiecare dată, dar acum chiar nu prea pot să pun accent atât de tare pe filmări. Gata și cu baloții, i-am descărcat. Aproape că s-au umplut aici, aici s-au umplut până sus. Remorcuța aici și ea, tractoresc acolo frumos. Destul de multă muncă la ei, dar am terminat. Cam așa arată mâinile mele după o zi de baloți. Ia uite-le cum s-au făcut. Cam așa arăt și eu, transpirat în ultimul hal. După cum vedeți, sunt cu tractoresc aici cu grebla. A căzut un pic cam multă apă azi noapte. E destul de moale acum, nu o să se zobească deloc. O să-l facem acum brazde și l-am balotat, cred că o să mai așteptăm puțin până venim. De fapt, o să treacă timpul pentru că durează până mă întorc eu înapoi acasă. De-abia am venit pe aici
aici pe pădure pentru că au crescut destul de mult crengile de la copaci peste drum. Hai să punem și noi grebla pe poziția de lucru, pentru că după cum vedeți e pe modul transport. Sparceta asta încearcă să face furie. După ce că se ține ea așa, când și când am cosit-o să ținea, acum o plătește grebla asta, mă ia mama naibii. Ia uite-o cum o face. E belează grebla sparceta asta. Se ține rău, ia uitați ce grămezi s-a făcut acolo pe deal. S-a agață rău de greblă și de-aia face grămezi. Nu cred că ies foarte mult balut. Văd că a scăzut foarte mult după ce s-a uscat. Gata și cu greblatul. Fânul trebuie să se mai usuce un pic. Abia până venim noi cu presa, deja să mai usucă un pic. Uite, ăsta deja s-a mai uscat. Nu e uscat în totalitate, uite-l cum e verde un pic. Dar nu contează, îl facem astăzi, îl balutăm, îl cărăm, pentru că să cam anunță ploi. Uite, abia dacă îl mai lăsăm un pic să trage, să mai usucă. Ce să mai, ne vedem, l-am balutat direct. Am băgat și l-am balutat, după cum vedeți. Am făcut 5 brațe până acum, de fapt 4 brațe în 5 brațe. Cât de greu s-a greblat parcheta asta, cu atât de ușor că-l balotează. Să taie și să parchetează acolo la balot foarte ușor. Aici sunt brazdele alea cele mai mari, unde s-au făcut grămezi. Dar fără nicio problemă, îi trebuie să mai să iau de-a. Eu sunt cu anteia pe mic, reductorul cu plat, ca de obicei. Fânul încă e un pic cam moale jos. Ați văzut că l-am grebat dimineața la 7 și ceva 8. Revin după ce termină și pe ăștia, să vedem câte au ieșit. După care, bineînțeles, să ieșim vom acasă. Gata și cu baloții. Ia uite ce frumos sunt. Hai să vedem și noi câți am făcut. Bună ziua, bună ziua. Bună ziua, bună ziua. Ia uite, 442. Și din câte mi-aduc eu aminte, în partea alaltă am făcut 443 sau 441. Gata, a revenit cu încărcatul, că deja suntem în criză de timp. Am ajuns acasă și cu primul transport de sparcetă. Trebuie să întoarcem platforma aici în curte. N-am mai reușit să mai filmez acolo la încărcat, că deja stă să și plouă și vă dați seama că a trebuit să-i așez pe toți, nu mai pot să stau să filmez așa tot timpul. O dăm cu spatele încolo, trebuie să o întoarcem mai frumos. Acolo luăm invers de volan. O îndreptăm așa frumos. Am
ajuns cu bine acasă, cu toți baloții. Nu ne-a prins ploaia, dar nici nu mai are mult până începe. Ia uite ce avem aici. Ăsta a fost cel de-al doilea transport. Sincer, îmi pare rău că n-am putut să filmez mai mult la încărcat la astea, dar vă dați seama voi să fiți în locul meu. Nu prea v-ar mai arde de filmări când te vezi cu toți ăștia pe câmp. Deci tot ce e aici, până jos ați văzut că era gol, a fost în platformă, în primul transport. După mai avem poia, mai avem și acolo. Aproape că o să facă până aici sus cu tot ce mai avem acolo. Numai și numai baloți de sparcet. Baloți peste baloți. Am făcut potecă pe aici, uite de câte ori am intrat cu tractorul. Două zile intensive de baloți. Cât naiba sunt? Aproape 900 de baloți. Deci aproape 900 de baloți în două zile. Îl am pe tractoresc aici afară. Vreau să bag și presa în garaj să nu prindă ploaia. Doar că mai întâi de a o băga în garaj, vreau să o suflu puțin. Că ia uite ce e aici. Toată ziua cât am muncit. Ia uite, vreau să suflu puțin. Bineînțeles că voi sufla cu grenada asta. I-am pus un capăt de asta ca să facă presiune mai mare. Pornim. Ia uite. Ia uitați voi ce iese de aici. O suflu bine că vă dați seama, nu e prea ok să rămână cu tot praful ăsta în ea. O să stea ceva timp, așa vă dați seama, până cosim din nou. Pentru că acum am terminat cu aproape toate terenurile, prima coasă. Mai sunt decât câteva de alea micuțe de iarbă. Mai e la un teren de casă pe care l-avem aici în sat și în capătul porumbului acolo. În rest nu mai avem. Ați văzut de ce n-arunc eu aspiratorul ăsta? Ia uite ce treabă face. Mă ajută puțin acum și vântul să nu vină tot praful la peste mine. Ia fiți atenți ce e pe aici, ia uite. Și ia să vedeți ce face bomba asta. Ia uite. Ce ca lumea suflă, de-aia n-arunc eu aspiratorul ăsta. Ia uite ce face, ia uite. Parcă altfel arată acum, nu? E foarte importantă întreținerea lucrurilor. Și aici nu vorbesc doar de utilaje, vorbesc în general cu orice lucru. Cum îl întreții, așa îl ai, știți vorba aia. Cum era la început și cum e. După cât am muncit săraca zilele astea, merită și ea o curățare așa, ca la carte. Aici s-a golit asta, văd că a intrat pe bobina cealaltă. Astea două sunt legate între ele. Când se termină aia, o ia pe asta altă. Curat, frumos și aici. Bineînțeles că tractoresc n-a scăpat nici el de curățenie. Ia uite ce frumos am făcut și în ăsta. Acum le bag frumos la garaj. Mă duc și eu la curățenie, vorba aia. Fac un duș și cam gata cu munca pe ziua de astăzi. Cam aici se încheie și clipul meu de astăzi. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați la canal pentru a fi la curent cu toate videoclipurile pe care le voi posta. Și până data viitoare, ca de fiecare dată, eu vă doresc numai bine!